Bine ați venit la etalarea săptămânală pentru ascendent lună soare în Taur. Să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru Taur? Taur. Doi de bâte, vă gândiți la o călătorie unii dintre voi. Dacă trebuie să faceți o călătorie. Da, analizați o situație, iar aici este și interesul vostru de a studia subiecte ezoterice. Pajul de bâte. Aici este o schimbare în bine, poate fi și o schimbare în personalitatea voastră, pentru că sunteți față în față cu ceea ce doriți să studiați sau poate să cercetați. A picat 7 de cupe. Eu aș spune să nu depindeți de cineva sau să nu vă lăsați încrederea către cineva, pentru că am vrut să clarific din start cu 8-ul acesta de cupe. Dușmanii voștri pot deveni brusc activi și atunci înseamnă că voi trebuie să ieșiți din ceva în care ați avut impresia de fapt că aveați încredere. Justiția. Cei care poate aveți de-a face cu o profesie legată de drept, pentru că justiția are de-a face cu avocatura, tribunalul, veți avea succese, beneficii bune, iar cei care ați așteptat poate ceva legal, vi se face dreptate, dar este bine să vă îndepărtați de lingușitori. Pentru că 7-le acesta de cupe și 8 de cupe vă spune să plecați din ceva. În primul rând să nu depindeți de nimeni și chiar dacă vă întristează lipsa de sprijin și mai ales legată de familie, adică poate fi o controversă acolo din partea familiei tale, mai bine pleci din acea energie. Lasă dreptatea, lasă avocații să facă dreptate. Când nu este vorba despre așa ceva, înseamnă că se activează dușmanii pentru a nu te lăsa să-ți faci treaba. Și cel mai bine este să te îndepărtezi de persoane care știi de fapt că pot să-ți pună bețe în roate. Și am senzația că cei care lucrați în domeniul comunicării sau IT, software, orice, pentru că aveți bâte, este o energie foarte bună. 10 de monede. Beneficii foarte bune. Bani, stabilitate financiară, regele de săbii. Wow, poate unii dintre voi chiar luați un împrumut. Poate este legat ceva de un împrumut. Da, puțin cam greu, dar înseamnă că va veni acel împrumut. Sau dacă eventual așteptați o creștere a venitului, pentru unii prestigiul social va crește, pentru că aveți de-a face cu săbii, multe noutăți. Înseamnă că într-adevăr se schimbă ceva în viața voastră și e posibil să beneficiați de un bonus cei care lucrați. Nu aveți de-a face cu afaceri, dar e posibil să aveți un bonus, iar aici 3 de bâte. Cu siguranță se întrevede o călătorie pentru unii dintre voi. Poate fi o călătorie de afaceri, dar poate fi și ceva la care să vă relaxați, iar aici aveți un 5 de bâte.
niciodată să nu vă lăsați duși de nas și să luptați pentru ce este al vostru. Și mai ales dacă aveți de-a face la locul de muncă cu cineva care încearcă să vă dea jos. Regina de săbii se face dreptate, deci aici este ceva extraordinar de bun pentru că justiția și regina sunt aproape aceeași energie. Ce avem aici pentru voi? 5 de monede, cheltuielile pe care le faceți. Va trebui să faceți niște cheltuieli rapide pentru a primi o veste rapid, deci pentru a nu sta pe gânduri. Lumea, din nou, ni se arată o călătorie sau poate că se încheie un capitol în viața voastră care trebuia de mult să se încheie. 3 de monede, împăratul, o restricție care vine pentru voi aici, dar 3-ul acesta de monede am senzația că este o muncă făcută în grup. Cavalerul de cupe, cineva care vă ajută. Vedeți voi, împăratul acesta poate fi și o administrație și mai ales că aveți broasca țestoasă, poate fi chiar un împrumut la bancă, dar cavalerul acesta de cupe vă ajută, este ca și cum se îndeplinește ceva, se face ceva și cavalerul de cupe este ceva la care iubiți. Pentru unii dintre voi poate fi cumpărarea unei mașini. Opt de monede, studiile pe care le faceți și cercetările pe care le faceți. Sunteți sprijiniți de o persoană iubită, dar am senzația că mulți dintre voi, poate, bineînțeles nu majoritatea, aveți de-a face cu o călătorie în exterior, ceva de genul acesta, soarele și 2 de cupe. Sunteți sprijiniți, atât de bănci, de instituții, sunteți sprijiniți. Și aveți un succes extraordinar. Iar dacă faceți afaceri, să știți că sunteți sprijiniți. E perfect. Vreau o singură carte. Poate pentru unii trecem mai mult de 5 minute. Prințesa de vară. Sensibilă, bună. Aici este o nouă relație emoțională, o experiență nouă, dar în același moment este o invitație nouă în evenimentele sociale și cu siguranță veți câștiga ceva. Aici este un câștig din partea vieții sociale. Poate internet, poate IT, poate comunicare, nouă de primăvară. Aici îți spune să protejezi tot ceea ce faci tu, pentru că, vedeți voi aici, 5-ul acesta de bâte care v-am spus un pic mai înainte. Și prințul de primăvară este o acțiune imediată, ceea ce aveam aici. Deci, acțiune imediată. Deci, orice tip de acțiune pe care o faceți, să știți că în momentul în care trebuie să luați o decizie, veți lua o decizie rapidă pentru a câștiga o situație. Numai bine, la revedere!